pe 10 august, în jurul orei 17, în timp ce conducea autoturismul pe drumul județean 174 din comuna Panaci, un localnic de 18 ani a efectuat o depășire neregulamentară. După o curbă ușoară la dreapta, a intrat în coliziune frontală cu o autoutilitară condusă de un bărbat de 50 de ani din comuna Moldovița, care circula regulamentar. În urma impactului a rezultat rănirea celor doi conducători auto, precum și a unui minor de 13 ani din comuna Moldovița, pasager pe bancheta din față în autoutilitară. Toți cei implicați în accident au fost transportați cu ambulanța la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. Conducătorii auto au fost testați de polițiști cu aparatul etilotest, rezultatele fiind negative, după care, la spital, li s-au recoltat probe biologice în vederea stabilirii alcoolemiei. În cauză s-a întocmit dosar penal ce va fi soluționat procedural.